Salutare și bine v-am găsit la un episod de Rocket League de pe acest canal. Avem echipări pe Tominis și gol! Tominis 1-0 după 12 secunde deschide scorul Tominis. Un zbor foarte bun, tras bine mașina și dacă era acolo aveam o șansă, gol! 2-0. Și avem o opțiune importantă la victorie, după cum s-a jucat până acum. Un șut excelent pe care l avem aici. Avem un potențial șut foarte periculos. Este gol, din păcate. I touch grass, de fapt. Prinde un șut foarte bun, imposibil de scos. S-a dus perfect lângă bar. Și victorie, Tominis omul meciului. Câștigăm acest prim meci. Am jucat foarte bine, dar cu mici emoții pe final, pentru că a fost